lateral, mai bine. Doamne, bine că nu sunt cântitare. Fără de la plută. Bă, acum nu mai trag, să știi. Trebuie să filmezi vârful, dar bă, să nu. Florine, așa s-o simțit ca am bătut. Chiar cum e vorba aia. Am dat-o. Uite, ăla ne-a fugit la băț. Uite. Ia-l. Ia-l. Oi. Cred că l-ai prins. Să ce să filmezi. A? Nu știu. Vezi, Madi, nu l-ai prins ce te bat. Trebuie să încep alt videoclip. O, ceva mic. Oi. Nu uite așa, nu. Cum nu? Nu ceva, lasă să-ți filmez. O mancetă. Asta are 10 kg. Să-l filmez un pic.